Exercițiul a fost organizat în parcarea unui supermarket. Paramedicii SMURT cu auto specială pentru victime multiple și militarii de la descarcerare au intervenit la un accident în care au fost implicate două autoturisme care s-au răsturnat în urma impactului. Exercițiul de la nivelul municipiului Buzău a presupus un accident rutier. Se acționează pentru descarcerarea victimelor și acordarea primului ajutor medical. La locul exercițiului s-au adunat mai mulți buzoieni curioși să vadă cum se descurcă pompierii și paramedicii. S-au mișcat bine, dar l-am întrebat pe domnul purtător de cuvânt. Problema era că era pe și un foc și ceva, nu era alte chestii. Deci mașinile ardeau sau să pună problema altfel. Și i-am întrebat pe domnul plutonier major. Altceva nimic. Dar așteptăm să vedem cum se desfășoară activitatea. Foarte să mișcă, dar felul cum arată mașina asta acum, dar cum să vă zic, mi se pare cam încetișor. Chiar dacă e un exercițiu? Chiar dacă e un exercițiu. Asta normal trebuie să fie un antrenament, de altă dată să acționezi cum trebuie. Că suntem și noi șoferi și într-o situație mai gravă, adică să aibă victima nevoie mai mare, nu știu cum. Cele două victime au fost asistate permanent de medici și au fost scoase din autoturisme după o intervenție de câteva minute a echipajului de descarcerare. Nu întâmplător a fost aleasă ziua de astăzi pentru a organiza astfel de acțiuni. În fiecare zi de marți 13 este marcată ziua informării preventive sub sloganul Preveniți ghinionul. Marți 13 este ziua informării preventive lansată la nivelul Inspectoratului General pentru situații de urgență încă din 2011, o nouă oportunitate de a disemina informații cu caracter preventiv către populație. Astfel, astăzi, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Neron Lupașcu al județului Buzău și-a deschis porțile pentru vizitatori